să... Pune jos, trei pe pământ. Nu e mai știu. Stai că dau eu un pic pe acum. Mai zi, mă, îi place. Unde, mă, că nu mai pot acum. De ce, mă? Facem unul, că la mijloc e bun. Ce scrie acolo? Nu știu. Nu știu. Solo. Solo. Așa cheamă. Eu sunt solo. Sunați-mi mie. Sunați-mă. Ce? Tu ce mai el, mă? Nu joc de cau, asta, mă. Da. Gata. Bun, gata. Până să prinde laptele și apoi îl batem iară și iasă brânză. Și o noapte stai. Până târziu, nu, da. Câte, bă, trebuie? Eu nu știu sărbători. Și când e sărbătoare, nu s-a lucră? Nu vrei să rămâi tot de la tu aici? Să faci brânză? Te piorgești. Orice nu se face, rămâne eu aici, fac ce-aș prinde eu aici, dormi până seara. Nu. Vedem băcii, da, mă. Zi. Păi la Crâșmărița din Vale. Păi la Crâșmărița din Vale. Vinul-i bun, măsura-i mare. Crâșmărița-i ca o floare. Păi mă să iau în cutia, spun cu butuia acolo. Te rog eu, iau în cutia. Păi de te duci cu 4 boi, mă. Păi de te duci cu 4 boi, n-aduci niciunul înapoi. Când mărița-i pus de moi, mă. Bucăți de brânză ciobănească.
2 zile de lucru și 4 de sărbători. Dar cum se lucrează? Nu bun, Nu. nu. Deci numai dorm și apoi cu femeile. Așa. Aia. Tot cu muncă ca voi. Facă-te 10 copii, 12 copii dorm. Da, omul trebuie să se hodine la fișele cu. Ce să faci, asta e viața. Așa e în democrație. Asta democrație. Democrație. Cântă, Doamne, cântă, Nu aveți apă. pe pământul care-l tragi, mai. Și, Doamne, ce-ai făcut la lume? Unde banii? Că banii au fost acasă. Dar-mi dă tu după ce? Cum? Nu fă chestii de bani. Dacă e chestii de ajutat un om. Ia, să-ți dau mai un caz, dar îmi zine și rușii, trebuie să le dau cuvinte pe cuvânt. Mai nu pot. Eu spun nu că de răbuință, știi? Câte serviem? Eu am crezut că zine ieri, am zis, haide mă, omule, bă, tu. Măi, zinea mieri, dar uite-te cu porci aceea, nu? Bă, omule, lasă, nu m-am învârtit pe mine cu porci, domnule. S-o stâns becul, domnul, s-o stâns vineri seara becul. Ce becul, domnule? S-o luat lumina. Și nu s-o, iară, O zinit sâmbătă dimineața. da? De cum? Întreabă pe nepotul. Mai oameni, ce mință, mai nu. Bă, întreabă, dacă nu-ți înțeleg. dau 100 de mii, dacă ți-a spune nepotul că a avut vineri seara lumină. Nu. Sau cum? O rudă de molid, uscată să fie. Așa. Și să pun așa sus, așa de sus. A? Și apoi unul dincolo și cu o șfară. Unul dincolo și unul dincoace. Și să tragă. Și să tragă atâta, să tragă până ce să-mi fac aici. Și unul aprinde cu iască, știi? Când să-mi fac aici. Că după ce trag doi bărbați, nu așa. Știu, tare, Am tras, când am fost tânăr, am făcut cu șopul Drăgan, cu o șpară pe o rudă așa de sus și atât am tras până el a pus iască și s-a prins iască. De aici, țapă-ne șpară, dar doi să tragă, să cură apă de pe ei, una să meargă. Atunci se prinde, după ce e înfocat. Extraordinar. Și acela e foc ziu. Amintesc de copilărie, ce frumos era. Deci, Na, Petre fac toată viața asta. Petre, da, Petre e mai tânăr, el face. El face, o zis că la anul se enervează, dar cred că mai face. Nu cred, nu. Nu, fii atent că te filmează, fii atent, nu zice că nu. Petre, primăvară, ceva ținge. Nu, să vedem cum, nu să... Ai văzut? Nu poți să știi de azi până mâine ce De se la întâmplă. prima ne întâlnim din nou, strângem oile. Toamnă trebuie să facă așa, să vedeți. Dacă e primăvară trebuie să aleargă, iar Da, din s-ar nou. putea, domnule. Eu sunt ambițios, Aleargă din nou, de viața bă, asta. da. Auzi? Da. Un pic mai...